Observ din sclipirea pe care o ai în ochi că mă judeci aspru pentru ceea ce sunt. Sau, mai exact, pentru ceea ce aleg să fiu. Un hedonist suprem, lipsit de griji, de responsabilități, de limitele așa zis morale pe care majoritatea oamenilor și le impun, pentru că nu-mi pasă de ideea de bine și rău. Există totuși în absența acestor noțiuni infantile ceea ce numim haos și ordine, adevăratele concepte importante, cele ce fac universul să se miște. Aparent totul este haos, dar și ca jurnalist de investigație ar trebui să recunoști. În teorie absolut totul poate fi dedus și poate avea o logică, o ordine, dacă poți să determini calea și punctul de origine. Amos, de exemplu, a murit pentru că, la un moment dat, a fost influențat să aleagă profesia de reporter, iar natura ei depresivă și viciată l-a împins către un grup de oameni la fel de viciați, iar firea curioasă i-a cerut să încerce să afle mai multe despre unul sau mai mulți indivizi suspecți și așa mai departe. Ceea ce vreau să spun este că, la prima vedere, totul este hazard, când, de fapt, lucrurile funcționează după o ordine firească. Iar haosul? Ei bine, haos este atunci când un grup de idioți se joacă de-a vrăjitorii și invocă entități pe care nu le înțeleg, eliberându-le într-o lume în care n-ar trebui să existe. Iar asta îmi încurcă planurile, îmi complică existența și mă forțează să intervin.